ceva. Bă, pidarasule. Stai locului, mă. Dă-te în pula mea de aici. Dă-te, pidarasule. Ce vrei, mă? Hai, ia și puneți. Unde e ăla, mă? Ce faci, mă, acolo? Vreau să-i spun la Antonio să stau jos la ea. Dar trebuie să-l dai pe manual ca să-l dai jos. Trebuie să învârți de cheie manual și după aia să asta. Lasă-l în pace, poate rupi motoarele alea. Sunt motoare acolo. Deci eu nu văd că trebuie să-l dea în jos sau în sus. Așa dai pidar? Bateria Hai, e mă. în spate, pidarasului. N-ai încărcat ăsta bine. Băi, așa dai tu cu mistria? Parcă dai la pies de sare. Parcă dai sare la pizde. Băi, pidaras, uite, băi, pierde ulei iară la ăsta. Ce vrei, băi, pidar? Pierde ulei, uite jos aici ulei. Da, mă, pierde. Te auzi ce curge, poate te duci naibii tot cu ea. Auzi, băi? Poate mori și